Mulțumesc. Avem însă o legătură telefonică în acest moment cu domnul deputat Cosma, Adrian Cosma, președintele PNL Satu Mare, deputat al Partidului Național Liberal. Domnule Cosma, sper că ne auzim, pentru că vreau să lămuresc împreună cu dumneavoastră ce se întâmplă la Satu Mare. Am primit o informație în urmă cu câteva ore care suna așa. PNL rupe coaliția la Satu Mare. Scandal între liderii PNL și UDMR. Și erau două citate. Ați acționat cu cheița de la Budapesta. Și al doilea citat probabil venind dinspre partea liderilor UDMR. Minte cu nerușinare și se referă la dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți președintele PNL acolo în zonă. Ce se întâmplă? De la ce v-ați luat, ca să zicem așa? Bună seara, mulțumesc de invitație și bună seara tuturor celor care ne urmăresc. Este foarte simplu. Dumneavoastră știți că am mai discutat la dumneavoastră în emisiune despre provocările UDMR și provocările Budapestei, mai ales acolo unde UDMR are un procent mai mare. Acesta este și cazul județului Satu Mare, unde UDMR conduce Consiliul Județean și primăria municipiului Satu Mare. PNL în 2021 a intrat în coaliție cu UDMR și am intrat în această coaliție încercând să ne punem și noi priceperea și să punem osul la lucrurile bune care se pot face în județul Satu Mare. Din păcate, nu se poate cu UDMR și UDMR a dovedit această administrație ineficientă din punctul meu de vedere, că are până la urmă comandă din alte parte și tot ceea ce se întâmplă în județul Satu Mare, investiții în clădiri, monument, investiții în cultură, în ONG-uri, sunt făcute cu un anumit scop și cu scopul de a slăbi instituțiile statului român. Ei bine, astea sunt câteva aspecte doar. Alte motive pe care le-am enunțat sunt foarte clare. Noi nu putem gira, de exemplu, la primăria municipiului Satu Mare să se organizeze concursuri unde se impune obligatoriu cunoașterea limbii maghiare, chiar dacă pentru acele posturi nu se pune, pentru că așa vrea primarul UDMR. De asemenea, noi nu suntem de acord și PNL Satu Mare nu va gira niciodată vânzarea pe bucăți a municipiului Satu Mare. Cel mai recent exemplu, concesionarea către o societate, încă nu s-a făcut licitația, dar am spus că e foarte clar pentru cine s-a făcut acest lucru, pe 50 de ani, la 3500 de metri pătrați din terenul municipiului Satu Mare, unde un hotel deținut de către guvernul maghiar, de așa cum vă spun, deci un hotel, hotelul Dacia din Satu Mare, clădire monument istoric, a fost achiziționată de o societate aparținând guvernului maghiar, dorește să construiască parcare subterană, cu tot felul de tertipuri că e de interes public și așa mai departe. Ei bine, PNL nu va acționa așa și nu va gira astfel de derapaje. Folosirea în mod discreționar a banilor publici, de exemplu, Clubul Sportiv Municipal, care este o gaură neagră, la fel, dar sigur, astea vor ieși la iveală în foarte scurt timp, toate aceste aspecte. Concesionarea cu cânteca strandului municipal Satu Mare, care de 7 ani este închis. Deci toate lucrurile acestea care administrația UDMR le-a falimentat și dorește în continuare să acționeze așa, la modul cum li se spune de la Budapesta. Eu, în calitate de președinte PNL Satu Mare, nu girez așa ceva. Domnul Cosma, am chiar în acest moment, la ora la care dumneavoastră îmi spuneați, eu citeam o informație care e acum, e proaspătă. Vă cheamă la, nu știu, la București, ca să zicem așa, să vă bage în ședință conducerea centrală a PNL. A zis domnul Stroie, purtătorul de cuvânt al Partidului Național Liberal, domnul Cosma va fi solicitat de conducerea centrală a PNL să lămurească și să explice această situație și declarațiile ulterioare. Avut o discuție cu domnul Stroie, l-am întrebat. Așa? Domnul Stroie a spus că nu a afirmat așa ceva. Pe de altă parte... Haideți, domnule, că am ghilimelele aici. Am ghilimelele. Cum adică? Zice, aceasta e o decizie individuală a PNL Satu Mare, nu e o decizie luată cu consultarea vreunei structuri centrale de conducere a partidului și de regulă nu ne amestecăm în politice de alianță la nivel local sau județean. Corect, vedeți, despre asta e vorba, da? Ultima parte. Și zice, domnul Cosma va fi solicitat de conducerea centrală să lămurească, să explice această situație dar, ulterioare. Domnul Turcescu, eu sunt vicepreședinte în conducerea centrală.
adică în birou executiv, n-am o problemă. Iertați-mă, da, domnul Cosma, eu vă apreciez că ați fost prezent în acest studio de mai multe ori și sper să mai și veniți și vreau să respectăm. Mi-a plăcut dialogul foarte direct pe care l-am avut de fiecare dată. Domnule, până la urmă, situația asta cu DMR-ul în interiorul coaliției e o situație în care există o tensiune? Adică văd că Novak nu știu ce se întâmpine pe canotorii români, ne mai amintind de toate celelalte scandaluri care au mai existat și apropo de sport și apropo de declarațiile lui Victor Orban de la Tuzla. Deci văd că în permanență apar niște tensiuni din astea. PNL-ul strigă, PSD-ul strigă și el, dar UDMR-ul rămâne în guvern. Aceea depinde de mine, așa? Și de colegii mei la statul mare, pentru că vreau să vă spun, această decizie de ruperea coaliției la nivel județean a fost luată cu unanimitate de voturi de către biroul politic. Deci unanimitate. Nici măcar unul dintre primari sau unul dintre cei care fac parte din biroul județean nu a fost împotrivă sau să se abțină. Decizia, înainte de a fi comunicată public, a fost comunicată conducerii. Răspunsul a fost: fiecare organizație județeană face ce este bine pentru pentru județul respectiv. Asta a făcut și PNL Satu Mare. Eu ori de câte ori voi fi solicitat și public, și în parte, e normal că trebuie discutate lucrurile, pentru că nu e o situație destul de simplă, însă eu nu voi gira toate provocările UDMR și UDMR nu se, noi nu o să acceptăm ca UDMR să șteargă pantofii de noi la Satu Mare. Pentru că nu-i normal așa ceva. Au vrut să închidă școli românești. Din 4 să facă 2. Să mute școlile românești din centru la periferia municipiului Satu Mare. Nu voi fi de acord și am oprit și acest lucru. Deci nu se poate. Fac actualizări la lucrări pe care încă nu le-au început din 2020 semnate contracte, da? Care fac pagube la bugetul local. Păi nu pot eu să girez așa ceva și nu cred că orice om normal la cap mi-ar putea spune: domnule, du-te și fă. Adică unde, ce să duc eu organizația în județeană Sat Mare, am preluat-o pentru a face performanță. Iar pentru noi modelele de administrație eficientă și cu rezultatele sunt organizația Bihor, de exemplu, unde Consiliul Județean funcționează foarte bine, primăria Oradea, Cluj, Oradul... Rămâneți la telefon, domnule Cosma. Vreau...